Salutare lumea și bine v-am regăsit la un nou episod de Cuphead, aici cu Izana King. Izana King aici, de fapt, ce facem? Uite, mă uit la un share screen. Nu tu, mă! Da. Ce era la avion? Vacă. Dogfight. What? Ah! Da, da. Haide pe ăla. Pe Cristi. Se încordează! Bă, nu-i corect, mă, dă-te drag. Nu mâți! Fuck, what the fuck. Okay. Te poți să-i dau perila la astea? Proba, nu cred. Era... Oh, era roz. Ok. Era roz la fel. Căcat! Iară mă bierița. Cine a bătut pe... Spider-Man! Proclăpânii pe... Oricum e ușor. Are ușor. Da. Bă, ce până? Bliahă! What? Asta cum era? Nu știu. Why are you running? Bă! Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck. Asta dansează. Mamă, dar te descurci bine. Știu. Dar totuși, nu vreau. Ok. Au la vacu poli. Ah. Ce? What do you mean? Hai. Când mori, când murezi, când vrei să mori și tu? Da, ce găstă. Nu, bă, am intrat în craniu, mă! Bă! Bă, ești retardat! Ok. Nimica normal până acum. Oh! Ohă! În șanță, în pulă. Da, da, bine. Bem, ia-i suc! Ia suc, taicule, ia suc!
Bă, ne poate mori și bate joc de mine, că eu nu înțeleg aici. Păi că întreaga viață, mă, am sugea pur. I kill niggers for fun. Fut. Așa. Ia-ți knockout, futu-ți copii! Firea al dreaptă, om turn, ce ești tu, cavalerul nopții, du-te în Hristos! Oh, ha, hu. Oh, Wow. oh, du-te în pulă! I-a căzut Nu am capul! amândoi nici în secundă. Ah. Stă pe budă. În bani, firar măta. Dă-i dish! Bă, nu știu ce să zic, nu e mai greu decât ala cu lumânările. Nu, dar trebuie să fiu concentrat, bă. Pentru că sunt mort! Ce dracu aruncă asta cu bani? Bine că l-am ratat ăsta măcar. Fix în el, mă, du-te în el, mă, du-te, dre. Oh, și vine și Venus! Oh! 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 Păi, cum pula mea am trecut data trecută sau n-am trecut? Nu, trage pula! Fără dinamită. Suge! Nu mai suge, atât! Oh! Aici ai pierdut ultima oară. Ia, pula. Și cum ar trebui eu să mă feresc aici? Cum ar trebui să mă feresc că de-abia văd banii ăia futuți? Muie! Mai tragi, mă? Ce dracu a tras așa puțin? Bă, nu mai mi se pare așa greu. Da, e decât așa puțin, e execrabil. Mă feresc. Bă, la cât? Ce era cârnați ăștia? Uite ce asta nu e greu. Cârnați, mulți cârnați. Pula în gura la yo-yo, Dumnezeule. Te fac cârnați. Că mor eu de un te tai. Acum chiar îl bați, n-are cum. Hai că îl bat. Dacă-s de retardat. Muie! Băi, dar consumi! Sunt retardat. Stai că mă sperie. Vezi? Ce? Nu mă damage! Normal că s-a terminat runda. Bă! Când îi dau knockout? Vreau KO pentru tine, te rog! Pentru tine ar merge... mă, cum mă fac? Dar... Mă, credeam că o să fie ușor după ce ai terminat nivelul cu lumânările. Da! Cu aia trebuie să crezi ca Iisus. Bă, dacă mă jucam fix în aceea zi... Am întâlnit! Băi, ia! Am dat! Te rog, nu mai urla, că spar fața în tine. Mă sparg bine, cu mătau flut bine. Nu mai știu ce e bine. Ai rimat bine cu bine de 3 ori, ești cel mai extraterestru. Și a rimat. Tata-i! Pistă! Nu poți să rimezi același cuvânt. Ce? Nu poți să rimezi același cuvânt, e penibil. Știu, dar totuși am rimat. Ce? Da. Să te fute în gură de ei! O, mi-ai dat 3 să te ferească Sfântul de mă mai chem eu dată, te mănânc.